Hai, mă! Uite-te acolo, rade, sticulează! Uite la fată! Nu, lasă să fac, așa că eu vă filmez. Iată, uite-te! Hai, să taie! Uite-te acolo, că te cârnează! Hai, gata, că te-ai ajunge! Ai făcut, mă? Uite că nu mai învăța să joc! Bine! Ia bani, hai, ia! Ia! Azi, mă, că ia, mai hai să pui la bani, că nu la bani! Am pui la bani, ce vreau mâine? Nu, hai să vă filmez. Uită-te, bre! Dar nu fac pauză. Nu fac pauză. Filmez. Hai, noroc, mulți ani, noroc, la un caz. Hai că-mi vine Luțica, hai cântăm o dată la mulți ani, da? Și vă... Bag muzică de...